Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you love? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Oh, hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Poftiți, vă rog. Nu, așteaptă Liviu, așteaptă spune eu. Așteaptă spune eu. Stop. Vino cu bradul în față. Am pășit cu dreptul. Lângă al doilea stâlp, cu spatele la stâlp, acolo cu bradul în mână. Te rog. Liviu, 2, 3 și poftiți cu dreptul. Nașa să vă trăiască vinul, vinii să vă bucurați, să vă ducă noi. Doamne!
Dumnezeule, curățește-le pe noi păcătoși și ne iubește. Dumnezeule, curățește-le pe noi păcătoși și ne iubește. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu, Mihail, Gabriel și Ioana de Nisa, care acum se însoțesc unul cu altul, prin taina mântuirilor, ca să li se dea lor fi spre moștenirea neamului și toate cererile către mântuire Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor, pentru ca să fie binecuvântați în deplină înțelegere și credință tare, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie păziți înviat și purtare fără prihană, ca Domnul Dumnezeul nostru să ne dăruiască o nuntă cinstită și viață neîntinată, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite a lui Dumnezeu și cu dragostea legătură întreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca, și ai arătat pe moștenitor făgăduințe care însuși, Doamne, binecuvintează-i, și pe robii tăi aceștia, Mihail, Gabriel și Ioana de Nisa, povățuindu-i pe ei spre toată fapta cea bună, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești. Și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se logodește robul lui Dumnezeu, Mihail, Gabriel, cu roaba Dumnezeu, Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu, Mihail, Gabriel, cu roaba Dumnezeu, Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu, Mihail, Gabriel, cu roaba Dumnezeu, Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea, mâna dreaptă nașul, și în veci, în dreapta, din mâna dreaptă, în inelar, provizoriu, vecilor. Ține mâna pe aia, uitați-vă mâna pe aia. Ține
Se logodește roaba lui Dumnezeu Ioana Denisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Ioana Denisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Ioana Denisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care împreună cu slugarea Patriarhului Avram ai călătorit de Mesopotamia, trimițându-l să logodească femeie stăpânului său Isaac. Și prin mijlocirea scoaterii de apă ei descoperit să logodească pe Rebecca însuși, Doamne, binecuvintează și logodna robilor tăi, Mihail, Gabriel și Ioana Denisa. Și întărește cuvântul ce și-au dat, unește pe ei cu Sfânta Unire cea de la tine, că tu din început ai zis bărbat și femeie, și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți da, Stăpâne, Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta, peste robii tăi, părinții noștri ce aleși ai din neamul neam, caută spre robul tău, Mihail Gabriel, și spre roaba ta, Ioana Denisa, și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că Tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire și să se întărească toate prin Inel, țara lui Iosif, stăpânirea în Egipt, prin Inel s-a preamărit Aniel în țara Babilonului. Însuți și dreapta robilor tăi să se binecuvinteze prin cuvântul Tău cel puternic și cu brațul Tău cel înalt. Însuți, dar, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, binecuvintează și această punere a inelelor cu binecuvântare cerească. N-aș scoate inelarul din la dreaptă, definitiv și irrevocabil îl punem în inelarul din la stângă. Amândoi împreună la poză ochii și floarea cu poza. Așa. Tare, tare, tare. Strânge? Asta e? Nu așa, asemenea. Să nu fie discriminare. Vă rog frumos să vă uitați împreună la poză. Tare, tare. Și vă luați de mână să vă împărtășiți emoțiile. Felicitări! Și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieții lor, că s-a binecuvântat numele Tău, s-a prea slăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fericiți toți cei ce se tem de Domnul. Femeia ta cu vie roditoare în laturile casei tale. Și vei vedea pe fiilor tăi pace peste Israel. Binecuvintează Preacucernice Părinte. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru
mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru rogul lui Dumnezeu care acum se însoțesc Mihail, Gabriel și Ioana Denisa, unul cu altul prin taina anunții, pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei Domnului să ne rugăm. Pentru ca să le dea lor bună înțelegere, viață cumpătată, rod pântecelui spre folos, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor, să le dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni și purtare fără de prihan în viață, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să le împlinească lor și nouă toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți și noi de toate cazurile, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita Stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și întinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Sfințitorul nunții celei tainice și preacurate, legiuitorul nunții trupești, păzitorul nestricăciunii și vernisitorul cel bun al celor de trebuință vieții însuți, Stăpâne Doamne. Cel ce din început l-ai zidit pe om și l-ai pus pe el ca pe un stăpân al făpturii și i-ai zis: nu este bine să fie omul singur pe pământ. Să-i facem lui ajutor și luându-la din coastele lui i-ai zidit femeie, pe care văzând-o Adam a zis: iată acum os din oastele mele, trup din trupul meu, aceasta se va numi femeie. Căci din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un singur trup. Iar pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu îi despartă. Și acum, Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi aceștia, Mihail, Gabriel și Ioana Denisa. Și dă, Doamne, roabei Tale acesteia să se plece întru toate soțului său, iar robului Tău acestuia să fie ca familiei, ca să bine viețuiască după bună voia Ta. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara, binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Semfora. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și Ana. Binecuvintează-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele Chiptului. Păzește-i pe Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții Trei Tineri, trimițându-le lor rod din cer, și să vină peste ei bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte, Doamne, de ei
Dumnezeul nostru, precum ți-ai adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de ei, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-ai adus aminte de sfinții tăi 40 de mucenici, trimițându-le lor cu un din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinților care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunea părinților întăresc temelile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, de robii tăi, Mihail, Gabriel și Ioana de Nisa, și de robii tăi, Bogdan și Luiza, nașilor, și de nuntașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeul nostru, de robii tăi, Mihail, Gabriel și de roaba ta, Ioana de Nisa, și binecuvintează pe ei, dă-le lor roadă pântecelui, prunși buni și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalți-i pe ei ca pe cerii Libanului, ca o vie odrăslită. Dă-le lor roadele pământului, ca toată îndestularea având să sporească spre toată fapta bună și bineplăcutăție să vadă pe fiilor lor ca niște mlădițe tinere de măslin în prejurul mesei lor și bineplăcând înaintea ta să strălucească precum luminătorii pe cer. Întru tine, Dumnezeul nostru, căruia se cuvine slava, puterea, cinstea, închinăciunea, împreună și Părintelui tău celui fără de început și Duhului tău cel de viață făcător, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână l-ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o omului spre ajutor, că așa a plăcut slavei tale, să nu fie omul singur pe pământ. Însuți și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul tău locaș și unește pe robul tău, Mihail, Gabriel, cu roaba ta, Ioana de Nisa. Așa să rămâneți în cuvinte toată viața. Iar acum, așa asta. Pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia. Unește pe ei într-un gând, încununează într-un trup. Dăruiește-le lor roadă pântecelui, dobândire de prunci buni. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cununa robul Dumnezeu Mihail Gabriel cu robul Dumnezeu Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul Dumnezeu Mihail Gabriel cu robul Dumnezeu Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul Dumnezeu Mihail Gabriel cu roaba Dumnezeu Ioana de Nisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Mâna dreaptă nașul pe cununie. Acum și pururea și în vecii vecilor. Știți, regina de marmă. De mâine încolo să vă așa. Regi. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ioana de Nisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ioana de Nisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Robul lui Dumnezeu Ioana de Nisa, cu robul lui Dumnezeu Mihail Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dumnezeul nostru, numărire și cu cinste,
trupului tău, să ai pe capetele unde vieță scumpe, ea s-a cerut la tine și le-ai dat lor. Înțelepciune, Tine Hristola, între Fusenia și cu apostol Pavel, citire. să luăm aminte. Fraților, Hristos pe apărare cu toate numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl, supuneți-vă unate într frica lui Hristos. Femeile să se supună bărbaților lor ca Domnului, pentru că bărbatul este ca femei, precum și Hristos este ca bisericii trupul său. Tatăl iubitor este. Și precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile să se supună bărbaților lor, pentru Domnul. Bărbaților, iubiți pe femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească împlățindu-i voia pe prin cuvânt și ca să o împățișeze să ieși biserică slăvită, nearumpată sau întinăciune, ori altceva de acest fel, și ca să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însăși trupurile lor. Cel ce-și iubește femeia sa pe sine, se iubește. Căci nimeni vreodată nu și-a urât trupul său, și fiecare îl hrănește și îl încălzește pe el, precum și Hristos biserica. Pentru că suntem mădularele trupului Lui, din carnea Lui și din oasele Lui. Pentru aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este în Hristos și în biserică. Astfel și noi fiecare așa să-și iubească femeia ca pe sine însuși. Iar femeia să se teamă de bărbat. Pace ție, sfințite, bine vestitorule! Domnul vostru prea cucernice, Părinte, Aleluia, Aleluia. Oprești sau calc eu? Oprești? Calc eu. Să ținem de Evanghelie după Evanghelia, să consacrăm. Înțelepciune trebuie să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie, cea după Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire. Să luăm aminte. În vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar acolo mama lui Iisus era. Și a fost chemată la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul:
i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama lui Iisus a zis celor ce slujeau să faceți ceea ce vă va spune. Și era acolo 6 vase de apă făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă. Și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți și aduceți nunului. Și ei i-au adus. Și când nunul a gustat vinul apa care se făcuse vin, și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau. A strigat nunul pe mine și a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și au crezut într-unsul ucenicii săi. Amin. de mântuire ai binevoit în Cana Galilei, a arătat nuntă cinstită prin venirea ta, însuși acum pe robii tăi aceștia, Mihail Gabriel și pe roaba ta, Ioana de Nisa, care ai binevoit a însoțit unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere, arată nunta lor cinstită, ferește faptul neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prihană și împlinicește să ajungă bătrânesc fericite, cu inimă curată împlinind poruncile tale, că Tu ești Dumnezeu nostru, Dumnezeu care miluiești, ne mântuiești și Te slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte și Preasfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și îndreptnicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să cutezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeul cel ceresc, Tată, și a zice: Oh
Dumnezeule, cel de tot le-ai făcut cu puterea ta și ai zidit lumea și ai frumusețat cu luna tuturor celor făcute de tine și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor ce se însoțesc prin unirea nunții, binecuvintează-l cu binecuvântare duhovnicească, că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preaslăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Evanghelie, puțin mai în față. Uite, pământura, uite, așa. Mâna dreaptă pe stânga, capul plecat, nașul, mergeți în partea stângă a finului, mâna dreaptă pe colonie, mâna stângă la lumânare, vă uitați în față la poză, nu, decât n-aș să uite. Mărit să fii mire ca Abraham, binecuvântat să fii ca Isaac, să te înmulțești ca Iacov. Umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Nașul lui dumneavoastră, închide-te, să-ți Evanghelia Crucea, Sfânta Comunie și mâna dreaptă a nașului. Acum, hai așa, să vă rog. Așa, Miresică, mâna stângă pe cruce, buchetul aici pe masă, mâna stângă pe cruce și Evanghelie, dreapta peste stânga, capul plecat, mâna dreaptă nașă pe colonie, să avem același tratament, să nu fie discriminat. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, ca așa a fi nevoie Dumnezeu. Săruți Evanghelia și crucea nașa la dumneavoastră. Și mâna dreaptă a nașului. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care ai venit în Cana Galilei și în munta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează, Doamne, și pe robii tăi aceștia, Mihail, Gabriel și Ioana Teresa, pe care cu purtarea ta de grijă le-ai însoțit prin unirea anunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor. Primește cuvântile lor în împărăția ta, păzi-mi curați în prihană și ne asupriți în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea douăfiind, cea tot sfântă și douăființă și începătoare de viață, o dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea o viață îndelungată, naște de bun și buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești, să vă învenicească de dezvoltarea bunătăților și lor făgăduind, pentru rugăciune preasfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, mărire ție. Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nunta cinstită, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, cu rugăciunile Sfinților într tot lăudaților apostoli, cu rugăciunile Sfinților de Dumnezeu încurunați tocmai cu apostoli, împărați Constantin și mama sa Elena, cu rugăciunile Sfântului Marelui Mucenic Procopie și cu rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Și rămân lumânările la rămasului. Vă dați bine de mână. Părintele Diacon vă duce să închina sa lucrări. Vă dați mână. Ce face nașul, face toată lumea. Așa e și în viață. Frumos, urmați-vă la pace.
În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți miri, cinstiți nași, dragi nuntași, ne-am adunat astăzi într-o biserică deosebit de frumoasă care împlinește anul acesta 18 ani, vârsta majoratului. O biserică frumoasă care vă primește căldură. Ne-am adunat astăzi la miez de vară, așa cum se cuvine verii într-o zi călduroasă. De ce ne-am adunat cu toți aici? Ca să fim părtași la cei doi, Gabriel și Denisa, cei care au venit în fața lui Hristos, în fața lui Dumnezeu și au jurat cu mâna pe cruce și Evanghelie că ceea ce i-a adus aici, în fața lui Hristos, în fața dumneavoastră, în fața noastră a preoților, este acea dragoste curată. Și au jurat în fața noastră tuturor că vor păstra acea dragoste curată, dreaptă și neîntreruptă până la mormânt, așa cum zice Sfânta Carte. Astăzi este o zi deosebit de frumoasă, atât afară, cât mai ales în casa și în familia dumneavoastră. O zi atât de deosebită încât noi, ca și biserică, v-am încununat cu aceste cununii ca pe un prinț și o prințesă. Ca pe un rege și o regină. Arătând tuturor că astăzi este o zi de glorie de plină, cum, din păcate, nu veți mai fi niciodată. Astăzi este ziua dumneavoastră de bucurie solemnă și de plină. Să vă bucurați, să vă cinstiți și să vă respectați. Să nu uitați că în această zi uităm tot ceea ce a fost. Până la 7 ani primim educație în casă, de la părinții noștri. După 7 ani primim educație în școală, în societate. Prin cartea pe care o învățăm, după 18-20 de ani, mergem la serviciu. Și acolo ne învață societatea alte multe lucruri. Însă cu adevărat, începând de astăzi, de aici, din acest moment, începe marea școală a vieții. Școala dragostei, școala răbdării, școala înțelegerii unul pentru altul, pentru că începând de astăzi, ați dat o nouă filă a cărții vieții dumneavoastră. Și de aici încolo nu mai este doar Mihai sau doar Denisa. De aici încolo cele două cărți ale vieții dumneavoastră s-au întâlnit. Și deasupra, din acest moment, când ați primit binecuvântarea lui Dumnezeu, scrie Gabriel și Denisa. În cartea vieții dumneavoastră. Sunteți frumoși, sunteți tineri, sunteți înconjurați cu entuziasm și bucurie. Aveți datoria, repetăm, datoria, pentru a șterne în cartea vieții dumneavoastră de aici încolo, copiii, faptele bune, milostenia pe care o veți face din prea plinul iubirii dumneavoastră, pentru că înfăptuindu-vă un cămin, o biserică, pentru că fiecare casa noastră este biserica din casa noastră. Pe lângă biserica cea mare, unde este Hristos. Să vă cultivați biserica, să-L aveți pe Hristos în mijloc. Să dați drumul să faceți prunci și copii, pentru că binecuvântarea lui Dumnezeu este creșteți și vă înmulțiți. Umpleți pământul și îl stăpâniți. Uitați-vă cu câtă bucurie vă înconjoară cei care astăzi au venit cu dragoste la acest eveniment unic. De ce? Pentru că vă iubesc, vă prețuiesc, vă cinstesc. Am spus ca să vă iubiți, să vă cinstiți, să vă răbdați unul pe altul, pentru că această zi este o zi deosebită. Dar pentru că această zi este deosebită, poate cei mai bucuroși de aici nu sunteți dumneavoastră. Pentru că sunteți cei care sunteți cu alergătura și nici mesenii, care nici pe ei nu știu ce așteaptă. Cei mai bucuroși de aici din biserică sunt părinții dumneavoastră. De ce? Pentru că ei sunt cei care și veți simți.
Cei care v-au născut, v-au crescut, v-au adus până în acest moment, că orice părinte și veți simți, ca și nașii dumneavoastră, în momentul în care îi se naște un copil, va zice doar atât: Doamne, îți mulțumesc. Dă-mi putere și tărie să-L vă la casa mea, să-i iubiți, să-i cinstiți, să-i respectați pe părinți. Să le spuneți sărut mâna mamă, sărut mâna tată, chiar dacă este celălalt. Pentru că prin respectul dumneavoastră îi cinstiți pe toți cei 4 părinți. Totodată astăzi ați primit și o pereche de la Dumnezeu de părinți spirituali, care sunt nașii dumneavoastră. V-am pus să ne sărutați mâna dreaptă. Nu spre deliciul nostru al tuturor, râzând și făcând glume și hazi. Nu. De aici încolo, trecând peste orice grad de prietenie și rudenie, aveți datoria, repetăm, datoria de a le spune: sărut mâna nașul, sărut mâna nașa. Pentru că în fața lui Dumnezeu sunt părinți spirituali. Așa cum de mic îi spui tatălui și mamei: sărut mâna mamă, sărut mâna tată. De aici încolo v-ați unit într-un singur trup și aveți nevoie de o pereche spirituală de părinți care sunt nași. Și ei sunt cei care v-au luminat acest nou drum cu această sfântă lumină a lumânărilor. Ei sunt cei care v-au pus inel în deget. Inelul nu înseamnă altceva decât dragoste nețărmuită. Inelul nu are început, nu are sfârșit. Ei sunt cei care v-au pus cu o lună pe cap, ca la un prinț și o prințesă. De aceea v-am pus să le sărutați mâna. Ca de aici încolo să le spuneți: sărut mâna nașul, sărut mâna nașă. Mai mult decât atât, trecând peste toate aceste lucruri, să vă iubiți, să vă cinstiți, să vă respectați. Mai mult decât atât, cu dreptul de a mă repeta, având acest drept fiind în casa Domnului, să nu uitați aceste cuvinte: să vă iubiți, să vă cinstiți, să vă respectați. Dragostea care aduce pe cei 2 tineri în fața lui Dumnezeu, în fața altarului, este ca focul ce se pune sub lemne. Focul arde, este mai mare focul decât lemnul. Aceasta este dragostea care îi unește pe cei 2 tineri. Mai târziu focul scade, lemnele pică și ele, dar rămâne jarul. Acesta este respectul dintre soț și soție. Uitați-vă ce se întâmplă în lume. Astăzi este cald și frumos. Diseară plouă, vine calamitatea, vine râul mare. Ia o mașină, ia o casă, poate ia mai multe vieți. Și s-a întâmplat, ferească Dumnezeu. Dar întotdeauna iese soare. Asta este viața omului. Asta va fi și viața dumneavoastră, cei care sunt cu părul nins de ani, cu părul alb. Înțeleg și știu. Viața este o luptă, deci te luptă. Ați început un nou drum. Nu mai sunteți dumneavoastră pentru dumneavoastră înșivă. Sunteți împreună familie. Să luptați, să vă cinstiți, să vă respectați. Să nu uitați dimineața când vă treziți. Închinați-vă când v-ați trezit din pat. Închinați-vă când vă puneți la masă, că aveți să puneți pe masă și să dați și celor care sunt în nevoie. Așteptați-vă seara, soțul pe soție, soția pe soț, la masa cea de seară, ca la cina cea de taină. Puneți-vă la masă, închinați-vă, mulțumiți lui Dumnezeu, mâncați pâinea cea de toate zilele pe care o cerem în Tatăl nostru în rugăciunea noastră. După care vorbiți unul cu altul tot ceea ce a fost bun sau mai puțin bun în acea zi. Ca intrând în dormitor să fiți împăcați, atât cu Dumnezeu, dar mai ales împăcați unul cu altul. Mă repet, să vă iubiți, să vă cinstiți, să vă respectați. Acestea sunt cuvintele care la începutul noului dumneavoastră drum în viață, ca familie, bărbat și femeie, soț și soție, este altceva. De aici încolo aveți binecuvântarea lui Dumnezeu. Și nu în ultimul rând, am dorit să vă dăm 2 sfaturi. Un sfat care vine din înțelepciunea bătrânilor, cei cu părul nins de ani, cu părul alb. Pentru că mai înainte dumneavoastră să știți că am avut o slujbă de mulțumire
de 25 de ani de la împreună viețuire. Adică căsnicie. Dumneavoastră sunteți la început de drum. Aș dori ca cei care au fost înaintea dumneavoastră ca să îi urmați. Pentru că e greu să trăiești de unul singur, mai greu în doi. Aproape imposibil în 3, în 4 când vin copiii, dar cât de mult îmi place să o spun. Când alergi 100 de metri singur și ai câștigat 100 de metri, te bucuri, dar degeaba. Când alergi 100 de metri la deal, în povârnici, pentru primele 30-40 de metri vine să renunți. La 50 de metri nu mai poți, cauți apa, cauți să te agăți de ceva, la 70 de metri zici renunți, gata, dar ai ajuns la 100 de metri și ai izbândit, cu atât e mai greu, cu atât mai mare este bucuria. Să vă iubiți, să vă cinstiți, să vă respectați. Puneți copii în viața voastră. Și nu în ultimul rând cel două sfaturi. Unul din Sfânta Scriptură, din Biblie, Cartea de Căpătâi, pe care mulți dintre noi am uitat-o în zilele noastre, având această mass media. Și unul din înțelepciunea bătrânilor, cei cu părul nins de ani, pe care îi avem între noi, dar nu-i mai cinstim, nu-i mai respectăm. Și atunci sfatul din Sfânta Scriptură zice așa: să nu apună soarele peste mânia voastră, zice psalmistul. Ca și astăzi, soare e frumos. Orice s-ar întâmpla, poate vine un nor, vine o ploaie, seara, masa de seară să fie ca cina cele taine. Vorbiți tot, intrați în păcați în dormitor. Atât cu Dumnezeu, cât și cu voi înșivă. Iar sfatul din înțelepciunea bătrânilor, cei cu părul alb, spune așa: iar dacă vreodată vă veți certa, să o faceți pe rând. Ca cel care e mai coleric să se descarce, celălalt să se muște de buză și să zică la final: ai terminat, dragă? Hai să o luăm de la început. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Să luați aminte la aceste puține și sărăcăcioase sfaturi, dar să le puneți în practică și bine vă va fi. Cinstiți, respectați pe părinții dumneavoastră. Aveți nevoie de ceva, întrebați-i pe nașii dumneavoastră care din puținul experienței lor vă pot povățui, pentru că la rândul lor au copil. Și drumul este greu și anevoios, dar vă pot povățui. Și împreună, așa cum eu vă cunosc, ca o mare familie ce sunteți aici, sunteți împreună și la bine și la greu. Și atunci, și din partea noastră a bisericii, și din partea tuturor celor care astăzi vă înconjoară cu dragoste și bucurie la acest unic și mare eveniment, vă urăm la mulți și binecuvântați ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani! Ai voie să-ți săruți soția!
Dau și mai. Seara. Da. Filigenul cântă cu faci la voi. Hai, maestre, bagă lăutarul! Să cânte muzică.